ce am străbătut mări îndepărtate pe sub atâtea stele, am fost adus de mânia cezarului pe meleagurile îndepărtate ale geților. Suzgânindu-mă, mi-ai poruncit să văd regiunile pontului și să despic cu nava Marea Scitică. Supunându-mă porunci, am venit pe țărmurile urâte ale Ursinului. Ținutul acesta se află sub polul cel înghețat. Nu mă chinuiește atât clima mereu friguroasă și pământul veșnic ars din pricina cerului alb, nici faptul că barbarii nu cunosc limba latină, iar limba greacă a fost învinsă de mult de limba getică, dar mă îngrozește faptul că sunt amenințat din toate părțile de marte care se află foarte aproape de mine, iar zidul mic cu greu ne poate apăra de dușman. Ești curios să știi ce populație se află în ținutul Tomitan și ce obiceiuri au oamenii printre care locuiesc? Deși în acest loc sunt amestecați greci și geți, țărmul ține mai mult de gețiile domoliți. Îi vezi călare venind și ducându-se prin mijlocul drumurilor. Între ei nu-i niciunul care să nu poarte tolbă, arc și săgeți îngălbenite de veninul viperei. Au glas asp, chip sălbatic și sunt cea mai adevărată întruchipare a lui Marte. Părul și barba lor n-au fost unse niciodată. Mâna lor dreaptă e totdeauna gata să înfigă cuțitul pe care l-are legat la șold orice barbar. Thank you.
dacă nu ți-ar fi frică de ei, ai putea urâi văzându-le trupurile acoperite cu chei și părul lung. Și acei pe care îi crezi că sufrag din orașe grecești se îmbracă cu pantaloni persani în loc de purpuri străbuni. Privesc oamenii și abia sunt vrednici de acest nume și văd la ei mult mai multă cumplită sălbăticie decât la lupi. Nu se tem de legi, ci dreptatea cedează în fața forței și zace la pământ învinsă de sabia cu care se duc. Se apără împotriva fricului năprasnic cu piei de animale și cu pantaloni largi, iar fețele lor aspre sunt acoperite cu păr lung. Puțin dintre ei se mai păstrează urmele limbii grecești, iar aceasta a devenit și ea barbară din pricina accentului ei getic. Ei vorbesc între ei o limbă pe care o înțeleg, dar eu trebuie să mă înțeleg prin semne. Eu sunt aici barbarul, căci nu sunt înțeles de mine. Când aud cuvinte latinești, geții râd prostești. Cu siguranță că deseori vorbesc rău despre mine pe față. Poate îmi reproșează că sunt surdumit. Și dacă așa cum se întâmplă, eu fac un gest de dezaprobare sau aprobare, când vorbesc ei ceva, îl răstălmăcesc împotriva mea. Nu trebuie să te miri dacă versurile mele sunt cumva rele. Eu care le scriu am devenit aproape un poet jet. Mi-e rușine. Am scris o cărțulie în limba getică, în care cuvintele barbare au fost așezate după ritmul versurilor noastre. Și mi-a plăcut. Felicită. Și am început să am faimă de poet printre neomenoși și geți barbari. Ce-și putea face mai bun eu, care sunt părăsit aici pe țărimuri singuratice? Ce leac sincer pentru a-mi ușura necazuri? Dacă privesc acest loc, el îmi apare neprietenos și nicăieri nu poate fi altul mai trist.
nicio carte pe aici. Nu-i cine să-și aplece urechea și să înțeleagă cuvintele mele. Peste toți numai barbari cu glasul lor sărbatic. Toate locurile sunt pline de teama glasului dușman. Eu însă am impresia că m-am dezvățat de limba latină, căci am învățat să vorbesc în limba gitică și sarmatică. Totuși, ca să-ți mărturisesc adevărul, muza mea nu se poate abține de a nu mai compune versuri. Scriu și ard în foc cărțile pe care le scriu. Rezultatul muncii mele este un pic de cenușă. Thank you.
să vând mai cald istrul care ne desparte, ne apără de ei. Un fulgere stinge cu apa lui năvala acelor. Când însă trista iarnă își arată huda ei față și pământul s-a făcut alb de gerul ca marmura, când se dezlănțuie și boreas și se așternă zăpadă sub ursă, populațiile acestea par strivite de axa pomului care tremură. Sălbatica lui Borea schipsează pe loc apa mării sau pe cea care curge în fundul, dușmanii barbari năvălesc pe cai urhiți. Dușmanii sunt călăreți de stoici, trag bine cu săgeata și pustiesc până departe tot ținutul vecin. Localnicii fug în toate părțile, nimeni nu mai păzește ogoarele și avutul lor nepăzit cade pradă jafurile. Bogății mici, ca la țară, vite și care ce scâție și avutul cel are un locuitor sărman. Unii sunt duși ca prizonieri cu mâinile legate la spate și zadarnic mai privesc înapoi la țarile și casele lor. Alții cad nenorociții străpunși de săgeți cu hârlip la vârf, căci și fierul zburătorii vor scotra. Ceea ce năvălitorii nu pot lua și duce cu ei, distrug și flacăra dușmanul mistuie nevinovată răcolită. Chiar când e pace, lumea tremură de groaza războiului și nimeni nu mai brăzdează pământul cum l-a făcut. Aici, fie că-l vezi, fie că nu-l vezi, tot te temi de dușman. Temeleagurile îndepărtate ale unui ținut cunoscut și nu sunt sigur dacă voi ajunge să mă fac sănătos.
de zile simt cum arde în coastă, deoarece iarna crudă cu frigul ei nemăsurat m-a vătămat. Nici dorul cel din urmă să n-am cui să mi-l spun și nimeni să nu plângă în clipa când apun. Nici lacrima soției pe chipul meu crispat ca sufletul din lume să plece mângâiat.